Am revenit în direct alături de Dumitru Coarnă, Mainel Pirtea, deputat PSD, domnul Coarnă, domnul Pirtea, Partidul Național Liberal, de asemenea Eugen Tomax, alături de discuție președintele PMP. Știu că nu vă era dor foarte mult, mă gândesc, să discutăm despre pandemie, însă tot mai multe țări europene, Marea Britanie, Franța, anunță faptul că această variantă Omicron a suferit mutații, se vorbește deja de Deltacron. În Austria au revenit la purtatul măștii, la măsura restrictivă în spațiile închise, în spațiile publice. România este cu lupta COVID la pământ, adică nu-i mai interesează pe politicieni, probabil nici opinia publică nu este interesată de subiect, însă avem mii de cazuri pe zi, este o realitate statistică. Ce ascunde realitatea asta, ce se întâmplă în spitale? Doamna Beatrice Mahler este alături de noi. Bună seara, doamnă! Bună seara! Ce se întâmplă în spitale? Înțelegem totuși că situația nu este atât de bună pe cât cred politicienii care au ridicat restricțiile acum câteva săptămâni. În totalitate. Aș putea spune că în ultima săptămână lucrurile au stagnat. Sigur, nu suntem într-o zonă care să ne îngrijoreze, dar în continuare sunt pacienți care vin să se interneze, în continuare avem din păcate și situații în care formele sunt extrem de severe și sperăm totuși ca valul acesta să ajungă într-un punct în care să ne aducă o zonă de confort, cel puțin la nivelul cazurilor din perioada de vară. O să vedem care va fi situația, deocamdată lucrurile nu sunt încă în acel moment. Ați văzut informațiile privind mutația virusului, a variantei Omicron, discuția din Franța, din Marea Britanie? Da, și dacă mă uităm la datele statistice din Europa de Vest, ei se pregătesc practic de intrarea într-un nou val pandemic, așa cum afirma și Organizația Mondială a Sănătății, pandemia nu s-a încheiat și, din păcate, încă în acest an vom avea cazuri destul de multe în multe zone din lume, de pe glob. Știm că suntem într-o perioadă de contrafază, aș spune, cu Europa de Vest și ăsta e un lucru bun. Asta înseamnă că acum la noi cazurile sunt în scădere și va urma o perioadă liniștită, dar acest lucru nu înseamnă că nu trebuie să monitorizăm îndeaproape ceea ce se întâmplă. Nu înseamnă că nu vom raporta în continuare cazurile și nu înseamnă că trebuie să ne uităm la vaccin și la măsuri de protecție atunci când incidența cazurilor este. Bun, dar astăzi au fost raportate câte cazuri? 2000 și ceva din câte am văzut. Peste 2000, da. Bun. În alte dăți se impuneau măsuri mai dure. În România, ce vreau să vă întreb, circulă în continuare această variantă Omicron? Varianta mutantă a Omicronului va veni probabil în toamnă, pe un val pandemic? Ce spun specialiștii? Varianta Omicron nu circulă în România în continuare. Din informațiile mele, sunt deja cazuri și cu varianta Omicron 2. Am avut și la Marius Masta internat de asemenea un pacient cu această variantă în terapie intensivă. Dar încă numărul de cazuri nu sunt la un nivel alarmant care să pună probleme de abordare din punct de vedere strategic, dacă putem să spunem așa. Varianta Omicron 2, mă scuzați, are aceleași simptome sau are simptome mai agresive? Vizează o anumită categorie de vârstă sau de pacienți? Din păcate, nu avem foarte multe informații despre ce presupune varianta Omicron 2 în acest moment. Până acum, datele par să fie similare la varianta Omicron 1 și Omicron 2. Dar cred că ar trebui să menționez un studiu care a apărut pe curând în Statele Unite, un studiu care s-a făcut pe 12.000 de participanți, care compara cele trei valuri, valul cu Delta, valul Omicron și valul Alpha. Toți avem tendința să spunem că valul Omicron este un val blând, un val care nu produce foarte multe decese și care aduce mai puțin impact pe populație. Totuși, studiul care a fost publicat indică faptul că după varianta Delta, varianta Omicron aduce cele
mai multe decese în rândul persoanelor nevaccinate. Lucrurile stau diferit dacă ne uităm la situația globală, dar Alfa și Omicron sunt comparabile cu numărul de decese, din păcate. Bun, New York Times publică informațiile. Varianta nouă se numește Delta Cron, cum vă spuneam. E o combinație, cel mai probabil, între cele două tulpini. Tulpina Delta, care a fost extrem de virulentă, cu un Omicron care, în România cel puțin, din ianuarie, a dus la un număr mare de infectări, dar cu decese mai puține, în sensul în care populația vaccinată, cei care au trecut prin boală, au făcut forme ușoare. Ar fi ultimul an al pandemiei, doamna Mahler, dacă stăm să vedem modul în care mutează virusul și ce se întâmplă, sau mai urmează încă un an? Adică pandemia să mai dureze încă 2 ani. Până acum, SARS-CoV-2 ne-a oferit surprize și ca val și ca modalitatea de evoluție. Din ce spun reprezentanții Organizației Mondiale a Sănătății, ne apropiem de finalul pandemiei în acest an, dar depinde foarte mult de modalitatea în care se va produce sau se vor implica în campaniile de vaccinare toate statele de pe glob. Totuși, încă nu suntem în punctul în care să spunem că pandemia sau infecția SARS-CoV-2 are o ciclicitate sezonieră. De aceea, cred că nu trebuie să ne oprim în a monitoriza lucrurile, în a supraveghea ceea ce se întâmplă și a ne continua totuși viața în acest context, pentru că e adevărat, trebuie să găsim o modalitate de a conviețui în acest algoritm nou în care suntem obligați să trăim. Bun, vedem pe ecran situația vaccinării. 1400, cred că este ultima raportare. Sunt cifre extrem de mici, doamna doctor, și nu cred că sunt șanse să se întâmple ceva extraordinar în creșterea apetenței românilor pentru vaccinare. Se discută despre un tratament dezvoltat de companii, tratament cu medicamente, da? Celebra pastilă Pfizer împotriva COVID, care oarecum să suplinească vaccinul. Când se va intra cu asemenea tipuri de tratament, da? Că e vizibil că această campanie de vaccinare, nu numai în România, dar și în alte țări, nu a prins. Acum, orice tratament pe care îl presupunem ca eficient are și reacții adverse. Și, din păcate, chiar și medicația specifică infecției SARS-CoV-2 aduce reacții adverse. Totuși, în momentul în care avem acces la terapie profilactică, cum este vaccinul, o persoană mai ales care are comorbidități, care este bolnavă, care este imunosupresată, din punctul meu de vedere, nu ar trebui să rămână la ultima soluție, și anume tratamentul infecției în momentul în care ea se produce. Este extrem de important să folosim toate mijloacele posibile și accesibile în acest moment, și avem metode de profilaxie, dar avem și metode de tratament. Iar în acest moment, prin ce avem în spital, nu este nici într-un caz medicația de la Pfizer. Este o medicație eficientă, dar, din păcate, persoanele vârstnice, persoanele care sunt infectate cu SARS-CoV-2, și în acest moment ajung peste cele 5 zile, 6 zile, în momentul în care tratamentul antiviral este de fapt eficient. Bun, înțeleg că circulă și o gripă sezonieră, da, care vine peste sfârșitul valului Omicron, în România cel puțin. Tratați, aveți pacienți cu gripă comună? Avem pacienți cu gripă, avem pacienți infectați cu virus incipial respirator, mai multe infecții virale circulă în acest moment și, într-adevăr, diagnosticul este strict de laborator. Simptomatologia poate să fie asemănătoare cu febră, cu dureri musculare, cu dureri de cap. De aceea este extrem de important persoanele care au simptomatologie să se prezinte la medic.
Ca urmare a renunțării la restricții și celelalte tipuri de infecții virale care se transmită, care Eliana a început să crească, așa că, cel puțin în spații aglomerate, recomandarea de purtare a măștii ar trebui să fie încă... ar trebui să ținem cont de ea, pentru că până la urmă ne protejează sănătatea. Ați văzut că politicienii nu vă, cum să spun, împărtășesc ideea. Domnul Coarnă, nu mai vreți cu mască? Că fără am văzut, mască, fără mască, am văzut mască. Că în Austria se revine la mască dacă în spațiile Dumnezeu publice. Dacă Dumnezeu credea că e necesară masca, ne crea cu mască. Deci dacă Dumnezeu credea lucrul ăsta, ascultați-mă. Dacă Dumnezeu ne iubea foarte mult, nu ne mai dădea virus. Domnul Mănăstire, păi m-ați întrebat, lăsați-mă să vă răspund. Dacă nu, răspundeți tot dumneavoastră și încheiem subiectul, că n-are sens. Eu am opțiunea mea. Suntem într-o țară încă liberă și avem dreptul la opțiune. Cine crede că masca îl protejează, foarte bine să poarte mască. Cine are simptome, și eu cred că trebuie să poarte mască. Dar asta nu înseamnă că să generalizăm, să mergem cu mască 200 de ani de aici încolo. Dumnezeu, repet, dacă credea că e necesară, ne crea cu mască. Dumnezeu a creat omul perfect, cu imunitate, cu reacții, cu tot ceea ce înseamnă această dispută în interiorul nostru. Din mulțumim, doamne doctor, da? Dar continuăm discuția. Am trecut de două ori prin boală. Da. Am trecut de două ori prin boală. Ultima formă a fost fix o gripă. Dacă vine Parlamentul să instituie din nou starea de urgență, de alertă pe care ați indicat-o, vreau să starea de alertă, în opinia mea, este neconstituțională. Păi și atunci de ce au votat-o? Păi, încă o dată vă explic. Că starea de alertă, în opinia mea, este constituțională. S-a pronunțat Curtea Constituțională, domnul Carlo? Este o opinie. Și atât. Ai, opinie. Pentru că noi la Constituție... Opinia acoperită niște... cu fapte. Păi, e o opinie, da. Constituție, în Constituție avem stare de urgență, stare de asediu. Sunt prevăzute lucrurile astea în Constituție. Acum ne gândim să trecem într-o combinație dictatură medicală cu una militară. Și introducem stare de alertă cu o stare de criză. Și o să facem numai stări în România. Ce asta? Dictatură, da. Domnul? Păi nu ați văzut Ordonanța 16? Ce zice? Ordonanța 16 instituie o nouă stare de criză. Ordonanța 16 ucide transparența decizională. O să vedeți că toate ordonanțele de urgență vor fi luate fără transparență decizională. Aia înseamnă că nu o să ne mai consulte pe noi. Pe mine, pe dumneavoastră, atât când ne pricepem noi, să încercăm să... Pun și în vigoare? Ordonanța 16, da. Din 2 martie 2002. Ați atacat-o cineva? Păi trebuie să atace doar avocatul poporului. Eu am sezizat avocatul poporului. Ordonanțele de urgență... Și ce a zis avocatul poporului? Păi încă n-a atacat-o. Avocatul poporului are competența legală, conform Constituției, să atace ordonanța de urgență. Bună seara, Eugen Tomac, mulțumesc că vă alăturați discuției. Domnule Pirgeanț, confirmați informațiile, da, și trecem la politică internă. Mâine urmează o evaluare a miniștrilor, o discuție în coaliție pentru fiecare ministru în parte, după peste 100 de zile de guvernare. Această guvernare pe care dumneavoastră cum ați califica-o cu PSD? Este o guvernare într-o perioadă extrem de dificilă și o guvernare de conjunctură, de și context. Și cealaltă a fost foarte într-o perioadă foarte dificilă, că era pandemie. Și aia de acum 3 ani era foarte dificilă. Contextul a acumulat, într-adevăr, mult mai multe crize. Situația și partea beligerantă cu Ucraina, plus pandemia. Vedeți că acum... pandemia a dispărut în mentalul oamenilor, ne simțim eliberați după ridicarea stării de alertă, ca și cum nu ar mai fi între noi. Domnul Rafila a girat într-un fel cu competența domniei sale că este finalul pandemiei, nu a încurajat la eliminarea măștii din, să spunem, garderoba noastră uzuală, lăsând la atitudinea fiecăruia. Lumea este împărțită, unii mai poartă încă mască din instinct, din protecție, alții braviază, tocmai să arate că nu mai avem contact cu pandemia. Așa cum a spus, țările europene constată că virusul nu a trecut încă și s-ar putea să asistăm la, așa cum spunea doamna Mahler, creșterea numărului de bolnavi în spitale. Dincolo de aceasta, am neglijat faptul că și când nu era pandemie, erau gripele care aveau și ele impactul, n-au dispărut datorită că a venit pandemia și le-a luat locul. Ele sunt și ele în mijlocul nostru. De aceea cred că contextul este mult mai complex decât vrem noi să-l vedem sau decât... Dacă ați luat decizia politică, domnule Pirtea, o secundă, că și Partidul Național Liberal este parte a acestei decizii
da, pornind de la pandemie, să se ridice restricțiile, să fie libertate. Nu e o problemă, pentru că, într-adevăr, 2 ani de zile presiunea pe societate și pe români a fost extrem de mare și e mare în continuare, pentru că vine deja criza economică. Vă întrebam de analiza pe miniștri. Dumneavoastră, la PNL, aveți ceva să le reproșați miniștrilor PSD? Se va face o astfel de analiză, evident, la 100 de zile. Marile probleme sunt legate de PNRR și acele jaloane care trebuie îndeplinite cu termene, pentru că acolo pierdem bani. Mai aveți 9 zile până la sfârșitul lunii. Despre asta, când vorbim despre sistemul de pensii, că acolo aveau un target până la finalul lunii, dar și alte ministere. Domnul Coarnă? Dumneavoastră mai sunteți în PSD. Înțeleg că ați intrat pe... alegerile cu PSD cu 50% pe vot direct, voi câștiga în continuare alegerile cu PSD. Care sunt miniștrii liberali care nu s-au mișcat bine? Nu dai vorba de mișcat bine, care au trădat. Puneți întrebarea corect. Virgil Popescu... Pe cine au trădat? Ascultați-mă puțin. Românii, cetățenii, populația, România asta. Uitați-vă la prețuri, la energie și gaze. În condițiile în care România era dependentă din perspectivă energetică, ba la curent electric, chiar exportam vreo 3.000 de megawatts. Domnul, când asta, în ce an? În 2016-17 aveam un export de 3.000 de megawatts, ori acum importăm 2.000. La gaze, domnul Virgil Popescu, vorbesc doar din exploatare, de la 105.000 de megawatts ora anual, a adus producția la 86.000 de megawatts. A fost pandemie, nu s-a consumat energie. Domnul Coarnă, să o luăm în geneză. Păi nu, dar să o luăm din geneză. O luăm statistic. Geneză... Eu vorbesc tehnic, nu politic. În geneză e politic. Dar lăsați și pe domnul Pintea să aibă o opinie. Dar nu, dar dezinformați lumea. Eu vă las, dar dezinformați lumea. Ok, lăsați-mă să dezinformez atunci. Ok, lăsați-mă să-ți informez. Duceți-vă de la capăt și apoi domnul Pirtea vă dă replica. Dacă noi am majorat prețurile de 10 ori și le-am plafonat majorate, vi se pare în regulă? Dumneavoastră vă simțiți confortabil? Când în 2020, de exemplu, în decembrie, aveam megawatt oră la energie 25 de euro, acum e 250 de euro, iar la gaze... În ce condiții? Stați puțin, că nu vă contrazic. Nimic nu-i schimbat. În 2020, domnul Coarnă. Nu s-a schimbat absolut nimic. Nimic nu s-a schimbat, da? Nici măcar raportul cere și ofertă. Absolut nimic. Iar și la gaze aveam 15 euro megawattora, iar la energie 25 euro. Acum avem de 10 ori prețul. În condițiile în care, la acele prețuri pe care vi le spun eu, toată lumea câștiga, inclusiv producătorul. Imaginați-vă că producătorii s-au majorat profiturile de 10 ori. Și atunci ce se întâmplă? Noi plătim consumatorii. Uitați-vă că mediul economic este închis. Pică, treaptă cu treaptă. Picătură cu picătură, mediul economic, mediul privat, capacitățile de producție vor fi închise, falimentate, vor fi, dacă vreți, scrie pe ele incapacitate de plată. Asta a făcut Virgil Popescu. Eu de acolo aș începe cu el, go, planet, afară. Și alt liberal, Geoplanet? Nu, eu rămân la Virgil Popescu. Și dacă vine alt ministru, păi, ce ar trebui să facă să rezolve să reglementeze piața de energie cu prețuri fixe la producător undeva la... Păi treaba Parlamentul, domnul Coarnă. Stați-mă un pic să termin. Prin lege. Of, Dumnezeule. Prin așa? Încă nu poate decide un ministru, domnul Coarnă. Cu multă grijă și multă băgare de seamă. Deci, încă o dată. Putem să reglementăm piața. Am făcut niște calcule undeva la 40 de euro megawattoră la gaze naturale și ar fi pentru toată lumea în regulă, inclusiv producător, transportator, furnizor, și undeva la 70-80 de euro megawattoră. Domnul Carnă, colegii dumneavoastră sunt la putere. Aveți vicepremier, aveți miniștri. Asta știu. Eu vreau să spun următoarea chestie. Lucrul ăsta. Și PSD este parte a guvernării. Da, dumneavoastră, dar nu am contestat. Deci, m-ați auzit că am contestat lucrul ăsta eu? N-am contestat lucrul ăsta că suntem partea guvernării și probabil și nu probabil, sigur, o să plătim un timp și spațiu. O să plătiți. Sigur, cum? Cred că o să politic plătim. Sau cum? Politic, bineînțeles. Păi haideți să ne amintim când Virgil Popescu era în Comisia de Energie pe vremea domnului Dragnea, când era legea offshore. Când atunci, în ghilimele, nu ne vindem țara, închidem capacitățile, să plece companiile străine, că vor veni altele să exploateze, să extragă resursele, nu s-a întâmplat așa. Acum măsurile pe un an de zile, până la 1 aprilie. Mulțumesc că mă lăsați să continui ideea. Vă mulțumesc că mă lăsați să continui ideea. Se referea la gazele din Marea Neagră. OMV care a fost și a plecat la jumătate capacitate. A exploatează jumătate din capacitate. OMV la greu. Reluând ideea, aceste măsuri compensatorii din 1 aprilie până în 31 martie 2023 au fost votate în coaliție împreună cu
cu PSD-ul și asumate împreună. Nu sunt asumate de persoană fizică de Virgil Popescu sau de PNL. Dar ce legătură ele sunt perfectibile și... cu producție internă? Ce legătură are? Ia spuneți-mi. Poftim? Caragele Buzău, ați auzit de caz de pământul ăsta de la Caragele Buzău? A dat Popescu o gaură acolo. Știți cât costă o gaură la Buzău ca să scoți gaze? 3,5 milioane de euro. Cu 15 milioane făceai 3 găuri și suplimentai producția de gaze cu... Domnul Coarne, și ați aflat de ce a blocat exploatarea acolo? Este un moment foarte bun să vă autopropuneți Ministrul Energiei. Ca să rezolvați problemele punctual, că ministrul poate, are competența, știința și priceperea. Deci ministrul a blocat și din exploatare și a închis și investițiile. Noi aveam firme de foraj extrem de competente. Foram, amintiți-vă, în golf peste tot. Le-a închis tot pe toate. Pentru că n-a investit un leu acolo. Aveți probleme la ce firme? Vă referiți la... E business-ul Romgazului, da? Romgaz, mă refer la Caragele Buzău. Și ce firme a închis? Nu înțeleg. Toate firmele de foraj. Pentru că n-au investit nimic, oamenii n-au avut de lucru, au intrat în capacitate de plată. Deci firmele care lucrau pentru Romgaz. Explicați așa să înțeleagă telespectatorii. Da. Tocmai despre asta este vorba, că s-a propus investirea lună de lună în tot ce înseamnă capacități de producție. De când e Virgil Popescu ministru? De 2 ani. 2019, vă spun eu. N-a investit nimic. Bun, dar Iulian Iancu, înțeleg că îl pune șef la ANR, apropo de domeniul energetic. Nu știu, am auzit și eu informația asta. Nu. Și vi se pare o nominalizare bună? Este specialist în domeniul respectiv. Este, face parte din sistemul. Și cine conducea comisia lui Dragnea de negociere cu gazele offshore, cu legea offshore? Atunci când Virgil Popescu era în opoziție și contesta lucrurile acestea. Păi și legea offshore și a avut greșit în ea, că practic discutam pe redevenție o parte mai însemnată să vină poporul român, vă deranjează lucrul ăsta? Domnul Carnă, ideea următoare, haideți să dăm degeaba. Nimeni nu poate ști, nimeni poate vedea viitorul, dar dacă aveam exploatările atunci, dacă aveam exploatările și ne prindea cu niște rezerve și cu niște exploatări în Marea Neagră, altcumva discutăm acum. Avem rezerve, dar n-are cine să le exploateze. A spus, la Caragele, Virgil Popescu a închis firme, n-a investit nimic. La Caragele Buzău. Și vă dau eu puteză că minte vreți dumneavoastră fără Marea Neagră. Vă dau eu, Eugen Toma, cum se vede guvernarea de PSD-PNL din opoziție de data asta? Da? Înțeleg că pregătesc o remaniere sau un fel de discuție, preambul pentru remaniere, cei de la PSD și PNL. Domnul Mănăstire, bună seara dumneavoastră și invitaților dumneavoastră. Vreau să vă spun că și de la București, și de la Bruxelles, din nefericire, nu se vede o claritate a actului de guvernare și o spun cu un oarecare regret, pentru că atunci când a fost creată această coaliție, știam care este raționamentul pentru care politic s-a decis ca PSD și PNL să creeze o majoritate stabilă pentru țară. Informațiile că în regiune există oricând posibilitatea de a se tensiona lucrurile și avem astăzi iată un război, era unul dintre argumentele pentru care se cerea o majoritate stabilă la București. Din păcate, această majoritate nu a fost capabilă până acum să ia decizii extrem de importante pentru țară. Întotdeauna jocul politic blochează capacitatea de a-și asuma o serie de decizii în interesul statului român și până la urmă cetățenilor români. Încercarea aceasta de a pasa mingea guvernării de la un partid la altul nu face bine nici PSD, nici PNL. Dacă nu sunt capabili să ia decizii, mai bine avem un guvern minoritar sau o altă soluție, pentru că la ora actuală, sigur că nu spun că trebuie să se schimbe guvernul astăzi, însă incapacitatea de a lua decizii și de a comunica ce urmează să se întâmple în țară în următoarea perioadă, este o chestiune care pur și simplu uimește. De ce spun acest lucru? Pentru că au o majoritate stabilă, au bani, au o susținere extrem de solidă din partea Uniunii Europene. Tot ce trebuie să facă este să guverneze eficient cu măsuri concrete. Când ne referim la criza de sănătate, când ne referim la criza din energie, când ne referim la criza de securitate. Ori
combat această bâlbâială este extrem de toxică pentru... Cred că e mai mult decât bâlbâială, mă scuzați. E o rivalitate cât se poate de evidentă. Probabil că la începutul guvernării ea n-a fost atât de evidentă pentru că oamenii nu lucraseră de mult împreună, liberalii și pesediștii, de pe vremea USL-ului, în alt context politic, da, USL, este un USL 2-3, să-l numim așa, rivalitate mai mult, cum să spun, adică de ce să facă liberalul ceva dacă eu nu fac la fel, sau mai bine să nu facă liberalul, să fac eu. Și atunci liberalul blochează pe PSD și PSD-istul pe liberal. Nu vorbeam de blocaj și nu vreau să vorbesc politic, voiam să vorbesc fix tehnic. Producția internă a fost căzută în mod deliberat ca să fie prețul mare și a lăsat loc speculei pe piață, dacă vreți. Gazprom este OMV, este acționar la OMV. Astea sunt lucrurile certe. Restul discuții politice, domnul Tomac poate să aibă dreptate politică, poate și domnul, dar noi vorbim tehnic. România a fost o țară independentă la energie, vă spun, acum 4-5 ani exportam 3.000 de megawatt-oră, acum importăm 2.000. Deci suntem pe un minus de 5.000 de megawatt-oră. La gaze am scăzut producția, Virgil Popescu, din 2019 la zi, cu aproape 30%. De ce? A favorizat OMV și Gazprom. Și vă mai dau un singur lucru tehnic. Prețul gazelor din România a fost la un moment dat, prin aportul ANR, spun lucrul ăsta, mai mare decât prețul gazelor importat. Deci noi importam cu un preț mai mic, iar producția internă avea un preț mai mare. Ce înțelegeți de aici? Gazprom. Cum e posibil? Romgaz, pardon. Păi aia îți trebuie și eu, cum e posibil? Întrebați-l pe Virgil Popescu, ia sunați-l. Deci Romgazul a avut preț mai mare decât gazul. Dacă e bursă, ce bursă, asta e justificarea. Se caută bursă, vânzarea. Pe bursă intră cei care nu au gaze. România este al doilea mare producător de gaze după țările Nordului și la energie electrică la fel. Noi suntem independenți dacă vrem. Dacă avem oameni competenți și oameni care țin cu țara asta, dacă avem alt tip de om, suntem unde suntem. Bun, și dacă l-a schimbat pe Virgil Popescu cu un PSD-ist, atunci s-a rezolvat? Nu neapărat de PSD-ist aici, ascultați-mă. Eu nu vorbesc aici nici de PSD-ist, nici de PNL, că n-am o problemă cu niciun fel de partid. Eu vorbesc de oameni care se conducă corect țara asta. Că-i PSD, că-i PNL, că de care o fi el, dar să fie român. Să fie român, să aibă caracter și să nu vândă țara. Naste cu laur? Cum? Naste cu laur? Nu, și nici noi să trecăm încă o dată, vă spun. Eu rămân la PSD. Naționalist. E un discurs ancorat în realitățile noastre naționale. Nu, este un discurs ancorat în discurs. Păi atunci plătiți facturile oamenilor care îngheață în case de frig, că le-au venit facturi mai mari decât pensia încasată. Deci avem oameni acum în România cu facturi mai mari decât veniturile pe care le încasează, iar guvernul Ciucă a plafonat prin ordonanță de urgență prețul majorat de 10 ori. Mulțumesc, domnule Ciucă. Domnule Pirtea, dați replica domnului Coarnă. Suntem în Uniunea Europeană, domnul Coarnă. Nu ne putem izola și nu putem să mergem într-o direcție greșită. Deci discursul dumneavoastră este clar un discurs care, așa cum spunea domnul Lăstire, poate vă apropie mai mult de, poate mai, vă apropie mai mult de aur în acest context. Aur, are legătură, pentru că prețurile au crescut nu doar din România, din toată Europa și la nivel mondial. Germania importă. Și toate prețurile au crescut la nivel mondial. Toate, inflația în toate țările este una în din creștere. Din inflație și din aceste prețuri majore. Domnul Coarnă zice altceva și este adevărat parțial. Creșterea, domnule Pirtea, creșterea la facturi, chiar și plafonată, este imposibil de dus pentru anumiți români. Corect. Da? Este o creștere atât de mare raportată la venituri. Da. Prețurile au crescut peste tot în Europa și la gaze și la energie, evident. Dar raportat la puterea de cumpărare, da? Sunt sute de mii de români care nu pot să plătească facturile chiar și plafonate. La plafonările și compensările decise de guvern. E o realitate asta. E o realitate care vizează și industria alimentară și prețul alimentelor de bază. Da? Iar guvernul, am citit o știre, cred că Portugalia sau altă țară europeană, a făcut o injecție de vreo 3 miliarde numai pentru a ajuta oamenii la facturi. Știre, ca să înțeleagă și domnul coleg. Europa nu are gaze. România are gaze. Grecia nu împarte din venitul din turism cu România. Nu împarte nimic, că și eu iei bănuții lor.
România, repet, domnule deputat, România Grecia. Are gaze. Europa nu are Grecia. Gaze. De ce trebuie Nici să împărțim turismul noi? Din Grecia nu e al grecilor, să știți. Da, bun, ok. Ca și al turcilor din Turcia, nu e al turcilor. Sunt peste toți ruși, nemți, peste toți. Nu e turismul lor. Deci, România are gaze, Europa nu are gaze, despre asta e vorba. Dar dumneavoastră ce vreți? Că nu înțeleg, domnule Coarnă. Eu vreau... Ce se produce în România? Dar explicați-mi. Facem o dezbatere de idei fără să ne contrazicem aiurea. Care e viziunea? Da. Luăm energetic, da, vorbind. Facem acel mix financiar și mix energetic. Ce înseamnă lucrul ăsta? Noi pe piața de curent electric, acolo înseamnă energie, avem trei mari producători, care înseamnă hidroelectrică, apă, nuclear electrică și termocentrale, cărbune. Dar fiecare produce la un preț diferit pentru că, sigur, apa... Mixul energetic fiind 90% pe cărbune. Dacă facem mixul energetic, atunci venim și facem și un preț mediu, un coș comun, și atunci ajungem undeva la 60-70 de euro megawatt-oră, nu 200 cât este acum. Da? E extrem de simplu. Sunt capacități de producție de stat, memorandum semnat de premier, iar agențiile respective pot să fuzioneze fără niciun dubiu și avem energie, slavă Domnului că Dumnezeu ne-a înzestrat. La gaze, 3-4 găuri la caragere și exploatare corecte, suntem 100% independenți din perspectivă energetică. Deci mă asumori cu Caragie. Dacă dau drumul la Caragie, cei de la Romgaz, poate n-ați urmărit emisiunile. Noi am făcut dezbateri pe situația asta, în dezbatere, multe 3 săptămâni. Păi stați puțin, că noi suntem presă și în opinia publică. Nu sunteți politician, nu mai sunteți de sindicat. Eu vă întreb pe dumneavoastră, ce ați făcut? Păi ce faceți cu Caragele? Eu vin și discut. Păi mergeți cu pancardă la Romgaz. Am mers și e compania statului. Eu am votat moțiunea simplă a USR împotriva ministrului Popescu. Mi-am asumat. V-ați poziționat politic. Mergeți la Romgaz. Ascultați-mă până la capăt. Am fost sancționat, am fost schimbat din Comisia de Apărare că mi-am permis să votez așa cum am crezut eu de cuvință. Și au gazele cu apărarea, nu înțeleg. Păi nici eu nu știu ce am. De ce m-au schimbat de acolo? Dar de ce vreți să spuneți că PSD nu apără poporul și nu interesează de PSD consumatorii nu era la care guvern. Sunt... PSD nu eu vă întreb, pentru că v-au schimbat. Cine v-au schimbat? Înseamnă că PSD nu asta urmăresc? PSD nu era la guvernare când a fost liberalizată piața la energie. Nu era PSD, era PNL și UDMR, cred că nici USR nu era în 2020, că era guvernul Orban. Nu, liberalizarea pieței energiei nu a fost guvernul Orban. A făcut-o prin ordonanță de urgență. Cioloș a făcut-o, atunci s-a liberalizat. Nu înțelege nimic. Nimic, chiar nu știe nimic. Păi Cioloș a fost... dumneavoastră, domnul Coarnă, ce afirmații sunt acestea? Ordonanța 114. Uitați la domnul Pircea, că sunteți coleg de guvernare. Ordonanța 114 a fost dată de guvernul... Cred era Teodorovici, ministrul finanțelor, în 2018 a fost ordonanța 114-28 decembrie, da? Care plafona, reglementa prețul la gaze 15,25 de euro. Deci am înțeles, dumneavoastră veți plafona. Orban, nu, dumneavoastră veți... Liberalizarea pieței energiei a fost făcută de către domnul Cioloș. Bun. Bine. Haideți să-l vedem pe domnul Câciu, ministrul de finanțe al României de la PSD. O mică paranteză, sunt vreo 15 miniștri în acest guvern, 15, pe care nu-i cunoaște nimeni. Și acolo activitate nu este cunoscută opiniei publice. Pot să vă dau exemplu. La IMM-uri, chiar și domnul Romașcanu de la Cultură și alții, ministere mai neimportante vis-a-vis de cum e evoluția societății și a ce se întâmplă în lume acum. Pe de altă parte, să stai mai bine de 100 de zile ca ministru, să nu poți spune pe masa opiniei publice nici măcar un proiect, da? La ministerul pe care îl gestionezi. Asta înseamnă fie foarte multă indolență, nepăsare sau incompetență până la urmă, pentru că n-ai cum să tu ca ministru de pe după 100 și ceva de zile de guvernare să nu vii să pui pe masa opiniei publice, repet, un proiect, că ai făcut ceva. Guvernarea nu poate să stea în ministru de interne, ministru de finanțe, parțial ministru transporturilor, sănătate cât a fost pandemie și premierul Ciucă care ne anunță chestiuni legate de război. O țară se guvernează cu tot cabinetul, da? Și toate sectoarele economice trebuie, cum să spun eu, dezvoltate. Apropo de PNRR, pauză și revenim. Zona de energie, atât zona de combustibil, dar și zona de alimente sau alte produse și bunuri care pot fi afectate sau sunt afectate.
de întreruperi pe lanțurile de aprovizionare generate în Europa. România nu are o problemă din perspectiva aceasta, dar mixul de măsuri, nu voi vorbi doar de o măsură sau alta, știu că asta este curiozitatea foarte intensă, vreau să vă spun că am stabilit la nivelul Guvernului să venim cu un mix de măsuri pe care le anunțăm la nivel guvernamental. Guvernul a aprobat o ordonanță de urgență privind finanțarea cu 7,5 miliarde de lei a întreprinderilor mici și mijlocii. Ministrul Finanțelor a vorbit și despre programele IMM Prod și Rural Invest, care împreună înseamnă 4 miliarde pentru dezvoltare. Guvernul României a aprobat o ordonanță de guvern privind finanțarea puternică a economiei românești, o ordonanță care prevede finanțarea cu 7,5 miliarde de lei a întreprinderilor mici și mijlocii din construcții, din agricultură, din zona de producție. Reprezintă o trecere de la economia de consum la economia de producție. Programul Rural Invest, pe care vi-l va prezenta, finanțarea la aceste programe este de 4 miliarde de lei împreună. Iar ca o parte din fondurile europene nefolosite să fie redirecționate către rezolvarea crizelor generate de conflictul dintre Ucraina și Federația Rusă, Guvernul României așteaptă acceptul Comisiei Europene. Comisia lucrează la un set de măsuri, foarte important de precizat, încă un set de măsuri, un cadru temporar pentru ajutoare de stat, un nou cadru temporar pentru ajutoare de stat și ajutoare de minimis pentru statele membre, care să vină în supliment față de cadrul actual care se încheie la 30 iunie 2022. Tipul ăsta de guvernare, da, prin anunțuri, fără ca lucrurile să fie palpabile, da, în opinia mea nu are cum să reziste. A fost și este PNRR. Ce se aude, ce se implementează, ce se finanțează, nu se știe. A fost Planul Național de Dezvoltare Locală, anul trecut, scandal mare, care a dus la ruperea alianței dintre USR și PNL. Ce se finanțează prin acest PNDL? Știți, aflați, acum, de exemplu, dacă ai un IMM, da, pe producție, unde te duci să primești bani de la guvern? Domnul Coarnă, dumneavoastră ce ați înțeles? Că sunt 7,5 miliarde care urmează de lei să vină în economie. Cum vin în economie? Cum te califici? Deci, domnul Mărinte, mai sunt firme care rămân în picioare care să acceseze banii ăștia? De unde? Nu să mai fie firme. Haideți să mergem în agricultură, dacă vreți. Da. Avem un exemplu standard. Îngrășăminte chimice. Știți de unde importăm noi acum îngrășăminte? Nu știu. Din Rusia. Turcia. Din Rusia. Rusia? Păi nu avem voie, că sunt probleme de-asta cu... Sunt interdicții. Eu la călărase, vedeți că se importă din Rusia? Pe embargo, e ilegal, nu e voie. Se importă din Rusia. De 7 ori prețul mai mare față de anul trecut. De 7 ori. De 7 ori prețul mai mare. Deja seceta pe care o avem accentuată din toamnă, lipsa fondurilor pentru îngrășăminte, că e de 7 ori prețul și vin așa cum vin, întărite pentru că le-a plouat și știu ce s-a întâmplat pe acolo, condiții de depozitare precare, da? Energia preț mare, carburantul preț mare, oamenii ăștia o să falimenteze. Ce să mai accesez ce? Capacitățile de producție... poate că ăștia-s banii ca să supraviețuiască de la guvern, nu? Capacitățile de producție din România, din mediul privat, că și din mediul public, vor câte una vor închide pentru că lipsa fondurilor creează această premiză clară. Adică, sau vor produce la prețuri foarte mari și nu o să cumpere oameni. Ai trei variante. Varianta să produci la prețuri mari pentru că ai energie scumpă, gaze scumpe, nu? Materie primă scumpă și atunci trebuie să produci scump și nu mai ești competitiv în piață, vei fi scos din piață de concurență, nu? Păi concurența de unde vine? Păi din vest. Păi de unde vine? Păi cine n-a dat prețul ăsta? Cei din vest. De ce? Ca să ne ducem fix... Păi și ei cum pot fi competitivi și noi nu? Uitați-vă la salarii și la veniturile lor și discutăm dacă vreți. Dacă vorbim într-o cheie corectă, luăm salariul minim, mediu, din Germania și din România. Luăm, și care nu, soluția? Luăm prețurile de energie din Germania. După ce plătesc absolut toate celelalte, cât sunt chiriile, cât sunt asigurările, cât toate, ăla net cu care rămâne el doar să mănânce. Știți că prețurile de cele mai mături sunt mai mari în România decât în Germania. Am avut prețuri la energie și gaze mai mari decât în Germania, în condițiile în care Germania importă peste 60%. Repet, am avut prețuri mai mari, iar România fiind producător. Notați ce vă spun eu. Domnul Coarnă, sunt un praznic. Iar retorica aceasta, prin care tot timpul comparăm România cu alte țări care prinde la populație, aceasta vreau să vă avantajează. Dar trebuie informat, să știți, domnul Coarnă, sunt 1,5 miliarde de euro bani acum dați în 4 programe de accesare.
Românii trebuie să acceseze, companiile să acceseze, administrația publică, banii din PNRR, banii din PNRR sunt bani care pun la încercare administrația publică din România. Deci ei trebuie să aibă competența să absoarbă acești bani. Aici este problema. Avem competență în administrația publică? Nu mai este o discuție politică. Banii sunt aici. Nu știm dacă, bineînțeles. Să vedem cum se iau banii de la nivel de ministere până în jos pe verticală la tot ceea ce înseamnă ordonator secundar, terțiar, decrete. Nu, asta este adevărul. Nu mai este o discuție politică. Banii din PNRR sunt aici, da? Administrațiile publice, de la fiecare nivel, trebuie să acceseze banii necesari. Dar dacă au fost numiți pe diverse criterii, nu pe competență, în domeniul administrației, vom rata banii respectivi, vom rata aceste jaloane și vom ne comparăm non-stop. Nu, Pirtea, schimbați, dați-i afară. Ne comparăm non-stop cu Germania și cu alte țări, ca asta prinde. S-ar putea să fie și competență acolo, în țările respective. Nu doar să fie doar cu o retorică în comparație. Deci, despre asta este vorba. Domnul Coarnă, da. Aștept să închidă. Păi nu, că credeți-mă că pot să vorbesc două ore. Că am exercițiul acesta și v-am ascultat pe dumneavoastră. Nu v-am spus să vă luați notițe. Da? Vorbiți două ore, dar nu spuneți. Da, ați învățat dumneavoastră la secția de poliție ca să... Și la secția de poliție am învățat multe lucruri. Fără jigniri, că nu e cazul. Domnul Coarnă. Deci, domnul Pirtea, repet, acum nu vă dublez mesajul. Deci, când analizezi metoda comparației, trebuie să analizezi toate elementele și atunci e o soluție corectă. Dar noi analizăm numai bucățele, așa cum li se dă prepunctaj. Haideți să analizăm lucrurile din... Dar dumneavoastră faceți asta. Puteți să aveți o retorică către populație fără comparație? Nu. Lăsați să fac eu și celălalt, da? Ce să comparăm? Să comparăm? N-avem cum să nu ne comparăm. O țară care nu are energie, nu produce energie, importă masiv, are preț mai mic decât o țară care are energie... Cum să nu compar lucrurile? Domnule, la ce suntem noi exportatori sau producători? Că peste tot suntem importatori. Păi net ca țară. Păi asta s-a dorit. Dar de când? Dar de când e vorba de asta? De acum, de o lună, de un an, de doi ani, de trei ani, suntem importatori net. Păi despre ce vorbim? Asta au fost politicile din ultimii 30 de ani ale României. Păi atunci, domnul Coarnă, că sunt probleme, e 100% adevărat. PSD, că domnul Pirtea, zice altceva. Că n-am voie să spun adevărul sau vă deranjează adevărul? Eu știu că deranjează adevărul. Nu, dar dețineți adevărul absolut? Nu, dețineți adevărul absolut? Deține adevărul pe această temă. Domnule Tomac, vrea să interveniți. Da, pentru că mi se pare ipocrită această abordare să pasăm continuu toată vina pe Bruxelles, să încercăm să ne comparăm cu economiile cele mai puternice din lume, în condițiile în care nu suntem în stare acasă să ne facem temele. Păi, despre asta... Domnul Coarnă, trebuie să înțelegeți un lucru elementar. Un stat se poate dezvolta atunci când cetățenii au repere în clasa politică. Ori discursul ăsta al dumneavoastră în care plângeți Rusia astăzi, mi se pare... Rusia? Ce treabă are Rusia? Dumneavoastră visați. Nu, nu, am dumneavoastră Rusia, mai noi, acum... încercați nu, dumneavoastră să aveți vorbit din asta cu Rusia. N-a vorbit nimeni despre Rusia. Din cauza... Nimeni nu a vorbit despre Rusia. Domnul Toma, nimeni nu a vorbit despre Rusia. Noi am vorbit despre Virgil Popescu, despre faptul că România produce energie, despre faptul că noi, în mod deliberat, prin politicile din ultimii 30 de ani, am adus România aici. Nu a vorbit despre Rusia. Nu vă mai băgați în seamă cu Rusia. Iar folosiți niște cuvinte pe care... care conduce... Vorbiți aiurea. Vorbiți... Bun, o secundă. Cine a vorbit de Rusia aici? Cine a vorbit de Rusia? N-am auzit nimic despre Rusia deocamdată. Vă rog. Nu. Am spus că importăm îngrășăminte și vă aduc proprietarii. Da, din Rusia, da, spun. Păi da. Păi direct, da. Deci, direct sau prin Bulgaria sau prin file interpuse sau altfel. Să vă apăr vin la Marea Neagră. Păi din Rusia importăm îngrășăminte. Vă aduc producătorii. De dacă nu mai avem producători de îngrășăminte, luăm din Ucraina, dar nu mai luăm din Ucraina. Luăm din Ucraina, da. Cine a vorbit de Rusia? Vă băgați în seamă, nu aveți subiecte. Nu, discuția... Nu, nu, nu vă bag în seamă. Vă băgați în seamă. Domnilor, o secundă. Fără jigniri, că nu e. Domnilor, cu jigniri nu rezolvați... Terminați cu teoria asta băgată în seamă. Mor oamenii de foame în țara asta și de frig. Și veniți cu teoriile astea de frig. Din cauza dumneavoastră. Din cauza mea. Da, din cauza mea. Foarte mulți oameni care au avut posibilitatea să facă ceva și nu au făcut. Din cauza mea, da. Implicit în domeniul în care dumneavoastră ați activat, pentru că un stat în care nu se respectă regulile, în care nu se respectă legile, în care nu sunt respectați oamenii care au obligația de a pune în aplicare respectarea legii,
Păi dumneavoastră faceți lucrul ăsta. Dumneavoastră nu respectați oamenii, dumneavoastră vorbiți pe lângă subiect, introduceți Rusia într-o temă care nu era în dezbatere. Haideți să revenim la lucruri serioase. Domnul Pirtea a zis o chestie interesantă, Eugen Tomac. Domnul Pirtea a zis așa, banii ăștia și 7,5 miliarde anunțați de Căciu, PNRR, PNDL-uri și așa mai departe. Ei există. Bine, întrebarea este ce facem cu administrația, cu cei care ar trebui să facă proiecte și nu prea fac, nu se pricep sau nu vor să se priceapă, pentru că de contul îl fac politicienii, în mod teoretic. Da? Politicienii plătesc dacă nu se întâmplă lucruri bune pentru oameni și oamenii penalizează. Dar clasa asta din administrația locală, centrală, da? Nu plătește niciodată. Un parlamentar, da, ce vreau să spun, un parlamentar sau un politician, nu face el în mod direct proiecte, nu accesează bani europeni, nu face proiecte de dezvoltare. Domnul Mănăstire, subliniez ceea ce spuneam mai devreme. Actualul guvern are responsabilitatea, la fel ca și partidele care îl susțin, să transmită mesaje extrem de clare. Pentru că la ora actuală avem această încercare subtilă de a pasa responsabilitatea de la unii la alții, de a încerca să ducem opinia publică în eroare, ba că un ministru este de vină, ba că nu avem îngrășământ din Rusia pentru că cineva a declanșat un conflict în Europa. Eu am auzit acest discurs și nu este doar la noi în țară utilizat. Noi avem o criză de sănătate, suprapusă cu o criză în domeniul energiei și, bineînțeles, cu o criză de securitate care închide acest cerc extrem de vicios. Și în asemenea momente, oamenii de stat, guvernul, parlamentul, comunică lucruri clare și își asumă decizii. Ori noi nu vedem decizii. Asta este ceea ce îi deranjează cel mai mult pe români, în condițiile în care, repet, criza din energie a bulversat nu numai consumatorul vulnerabil, ci întreaga economie. Și din acest punct de vedere, este nevoie de mai multă claritate și de asumare de decizii extrem de ferme, pentru că resurse există, soluții există, totul este să existe și viziune, și curaj, și determinare în a asuma cât mai rapid aceste decizii. Pentru că cu cât mai mult amânăm deciziile, cu atât mai complicată va deveni situația. Și ea nu este deloc roz, pentru că războiul de lângă noi produce în fiecare zi efecte care ne afectează, că ne place sau nu. Ce decizie? Spuneți dumneavoastră, mai avem un minut, domnul Carmen. Nu, să ne spune domnul Toma că a vorbit 4 minute, dar n-a spus nimic. Sunteți partea guvernării. Păi eu v-am explicat. Ați făcut ceva la guvernare, domnule Carmen, dumneavoastră, ce de la PSD? Domnul Mănăstire, trebuiau amânate plățile. 10 secunde. Acolo unde consumatorul vulnerabil nu poate achita, trebuiau amânate facturile. Și vândută casa. Da? Era o trebuia decizie. Amânată factura și vândută casa. Domnul Mănăstire, lucrul e simplu. Avem gaze, reglementat prețul la nivel de producător, nu mai mult de 70 de euro, 40-70 de euro. N-ați reglementat. Nu ați, păi ați nu avut eu, posibilitatea eu asta. Nu n-ați decizie. Reglementat. Nu ciucă decide. Nu, nu o să mai fiți, nu o să mai fiți în PSD. Decizie în coaliție, nu guvernul a decis. Domnul Carmen, decis guvernul. Nu o să mai fiți în PSD, atunci nu o să vă mai spun că sunteți partea guvernării și sunteți partea deciziei. Știrile nopții, ne revedem mâine, așadar urmează o săptămână interesantă din punct de vedere politic. Vă aștept mâine ora 21. Sănătate multă, numai bine!